parte, lansarea unui proiect construit de la zero, pe forțe proprii, de personal, cu ajutorul finanțărilor din PNRR, cu ajutorul Ministerului Energiei, pentru care vă mulțumim. Este un proiect de 5 MW, un fotosolar, cu 1 MW stocare de energie. El a fost construit de la zero, așa cum vă spuneam, într-o perioadă de 6 luni, deci într-un timp record, am reușit să facem cu ajutorul dezvoltatorului acestui proiect General Mil, alături și el de noi astăzi. Nu este singurul proiect pe care îl are SAPE astăzi în analiză. Noi avem vreo 500 de megawatts pe care dorim din ei să alegem ce este mai bun. 150 de megawatts până în 2026 vrem să atingem stocare de energie. Avem proiectul Titan, care cred că știți de acum, un proiect de cogenerare în prima etapă, urmând în a doua etapă, după 2026, să-l transformăm în trigenerare, să aducem și frigul alături de energia termică și energia electrică. Bineînțeles, am mai depus un proiect la Minister și sperăm să obținem, să devină eligibil un proiect de hidrogen, SAPE10. Din nou vă mulțumim, domnule ministru, pentru sprijin și în acest proiect. Un proiect bazat pe producerea de hidrogen, pe electrolize, prin electrolize. Alte proiecte, Tarnița, Doamne ajută, suntem în analiză, în procedura de licitație și sperăm să selectăm un potențial ofertant. Bună ziua și vă mulțumesc pentru această oportunitate. Doamnă primar, domnule vicepreședinte al NR, Gabriel Andronache, domnule președinte al directoratului Dan Stănescu, domnule președinte al Consiliului Mitică Nancu, stimați colegi, dragă echipă SAPE. În primul rând, mă bucur că am intrat în luna energiei românești și energeticienilor români, luna iulie, și ea începe foarte bine cu această inaugurare astăzi a unui proiect pe care îl consider o premieră. Marți vom fi la Vidraru pentru o ceremonie de semnare, va fi și premierul României, pentru că după a șasea încercare, iată, a șasea a fost cu noroc și vom avea modernizarea hidrocentralei Vidraru. Și continuăm săptămâna viitoare cu trofeul energeticianului la Cluj și cu o mulțime de alte evenimente pe care le avem. Deci, în avans față de 20 iulie, de Sfântul Ilie, vă spun de pe acum la mulți ani. Și vă mulțumesc că dumneavoastră dați energie României. Și ăsta nu e deloc lucru puțin. De fapt, e cam cel mai important lucru pe care îl putem face. Despre SAPE am numai cuvinte bune de spus. Cred că e o companie importantă a ministerului nostru și o companie care începe să se specializeze în premiere. Aveți astăzi aici o premieră. Tarnița este altă premieră. Ați depus și proiect pe hidrogen. Dacă nu va fi finanțat pe PNRR, cu siguranță veți avea oportunitatea să-l finanțați din fondul pentru modernizare. Și CET Titan, bineînțeles. O premieră pentru că e un CET construit de la zero după foarte mulți ani în București și la ultimele standarde. Acum, astăzi vorbim de un parc fotovoltaic de 5 MW. Pentru prietenii din presă, știu că sunteți obișnuiți să scrieți despre 10 sau sute de megawatts, dar de ce este un proiect simbol pentru noi și pentru echipa SAPE și cred pentru România? Este primul proiect din PNRR care se închide. Deci are finalizare, începe să producă energie verde pentru România. Este un proiect care include o componentă de stocare de 1 MW, așa cum ne dorim să vedem la cât mai multe proiecte din sistemul energetic național și prin prisma a ceea ce se întâmplă pe piața de echilibrare în această perioadă, vedem cât de importantă este stocarea și stocarea în baterii, cum avem aici, și stocarea în hidrocentrale cu acumulare prin pompaj, cum vom avea, sunt convins, cândva la Tarnița, la Bicaz. Suntem fericiți că ați ales să investiți în Comuna Valea Călugărească.
investiție care aduce plus valoare comunității noastre, atât prin majorarea bugetului local, cât și prin crearea de noi locuri de muncă. Aveți în continuare toată susținerea noastră. Vă felicit pentru această mare reușită și vă doresc ca bunul Dumnezeu să vă ajute în orice clipă să realizați toate proiectele pe care le aveți în desfășurare. Vă mulțumesc!